Acum a pornit. Al pește pe 13 octombrie, pe Balta Gheoroc. 3-lea. Și este mai mic ca primul. Mai completat al 3-lea pește. Uite ce face, pleacă urât, da? Îl lăsăm să se odinească frumos, adică să obosească, că mă odinesc eu acum. Da, și ăsta cred că e un... Stai să vedem. Să-l vedem puțin. Cred că este un amur. Acum pleacă din fir. Uite aici la el. La băț. Uite, Petre, la băț, să fie live, frumos. Bățul, cu toate alea, cu Balta la Gheoroc, pe județul Arad este al doilea astăzi, la o diferență de 2 ore, nici 2, o oră jumate, de un românesc. Mi se pare că nu l-am văzut încă, dar e nervos. Cred că e nervos din cauza temperaturii a apei. Au foarte multă energie dacă nu-i cald. Nu-i caniculă. Pe caniculă întotdeauna am prins 12-13 kg, au fost mai puturoși. Ca și omul, știi? Când e cald, se trage la umbră. Da, e frumos, se destrează frumos, e destul de mărișor. Uite acum ia să afară. Da, e românesc. E mai mic ăla. E mai mic. E un cap de origine românească, așa îi spunem noi, pescari, românesc. Dar el poate să fie, uite acolo că ia să afară. Ba, tot cam ca și ăla, e. Ba, e amur. Nu, românesc, e sălbatic ăsta. Ăsta e sălbatic. Da, e frumos. E fain. Distracția e faină. Păcat că nu era mai mare să mă distrez pe el bine, uite-te acolo. Uite ce frumos. Ba, nu, e românesc. Ba, sălbatic, ce e dracu? Ce e asta, mă? Sălbatic. Sălbatic, așa -i? Da. E frumușel. Zic eu că pe Balta la Gheoroc numai sălbăticii din astea se pot prinde. Agățătura, zic eu că e bunișoară, nu? Uite la el acolo cu aparatul. Zicem noi. E bunișoară agățătura. Deci ce se filmează aici nu este într-o pescărie, este într-o baltă sălbatică. Unde?